Bună ziua tuturor! Mă bucur să vă am din nou alături pentru a doua zi din săptămâna noastră de îndrumare, în care vă vorbim despre cum să echilibrați corpul când aveți un dezechilibru în cazul căilor respiratorii inferioare, la nivelul faringelui, a traheei și a bronhilor, atât în ceea ce privește copiii, cât și adulții. Astăzi, așa cum v-am promis, vă vom vorbi despre Sinfonia Celulelor. Sinfonia Celulelor este o metodă foarte simplă de a vă bucura de efectele benefice ale uleiurilor esențiale cu grad terapeutic. Este o colecție de 19 tehnici pe care un terapeut minunat pe numele lui Boyd Truman le-a pus cap la cap în urma experienței lui de aproximativ 27 de ani de studiu și în utilizarea uleiurilor esențiale pure și cu grad terapeutic. Aceste sinfonii le găsiți într-o broșură, el a tipărit o broșură, pentru că a fost rezultatele lui acestui metodă de masaj au fost uimitoare și atunci el nu mai făcea față sesiunilor de instruire și sesiunilor, atelierilor în care el prezenta acest tip de masaj pus de cap la cap de el și atunci a tipărit această broșură, iar noi acum ne putem bucura de acest tip de masaj în casele noastre, fiecare în ritmul lui. Are protocoale foarte simple, eficiente, create pentru a aduce armonie atât fizică, emoțională, cât și spirituală în corp, pentru minte, cât și pentru suflet. Eu astăzi o am invitată pe Angela Ciobotaru, care o să ne spună mai în detaliu despre această metodă de masaj. Mulțumesc, Angela, pentru că ai acceptat să ne fii alături. Mulțumesc vouă. Nu știu, mă auziți bine? Da. Ok. Deci, cum spunea și Sorina, asta este broșurica minune pe care noi o folosim. Sunt masaje. Este o tehnică de aplicare a uleiurilor într-o anumită ordine. Poate să o facă oricine. Dacă urmăm, vedeți aici, sunt toate instrucțiunile, ajunge să urmăm pas cu pas tot ce scrie aici. Sunt 19 tehnici de 19 tehnici de simfonii, din care 5 sunt și pentru sistemul respirator, pentru că acum noi suntem la sistemul respirator, a venit toamna. Respirăm cum respirăm bine și voiam să vă spun, din astea 19 e bazic, hemobic, chi, infecțios, limfatic și respirator. Toate aceste tehnici sunt și pentru sistemul respirator. Atunci când avem probleme respiratorii, facem o sinfonie și problema este aproape rezolvată dacă noi insistăm cu o sinfonie o dată pe zi, în fiecare zi. De obicei, sinfoniile se fac cam 2-3 pe lună, cred. Dar dacă este nevoie, facem 2-3 pe săptămână, chiar și zilnic. Le putem alterna, într-o zi putem face bazic, într-o zi facem respirator, într-o zi facem care apoi este și de intuiție. Băiețelul meu deschide cărticica și îmi spune: astăzi, dacă vrei, mama, te rog, fă-mi o sinfonie. El deschide cărticica și alege. Băiețelul meu are 16 ani, poimine. Așa. Deci el alege sinfonia, își pregătește uleiurile.
se așează cu fața în jos pentru că nu avem pătuțul încă, pătuțul pentru masaj, se relaxează câteva minute înainte de a începe masajul, înainte de a începe sinfonia, se relaxează și începem să facem sinfonia. El, cum face fotbal, de multe ori are dureri musculare, care alege în funcție de cum e. Chiar și cel hormonal. Ok. Atunci, deci eu încep să-i fac întâi, vă explic pe ceva așa despre masajul pe care îl fac eu, apoi în genere despre... Atunci, deci uleiurile, primul ulei, în toate sinfoniile, dacă vă uitați, aproape în toate, primul ulei este uleiul de tămâie. De ce uleiul de tămâie? Cum a explicat și tatăl sinfoniilor, creatorul sinfoniilor, Boyd, că tămâia, în momentul în care, deci începem, se dă pe spate 2-3 picături. Noi, deci, în sens, masăm spatele. De ce tămâia? Pentru că tămâia ne protejează de a lua, scuzați francezismele, tămâia ne ajută să ne protejăm, deci să nu luăm energia negativă sau gândurile negative de la unul la celălalt, de la cel care face masajul la cel care îl primește. Așa. Deci, masajul, sinfonia. De ce spun mereu masaj? Mi-am pus în minte să nu spun masaj, să spun tehnică. Este o tehnică de aplicare. Începem de la spate, deci începem de la spate, de jos înspre. Deci pe coloană a aplica uleiurile câte 2, 3, 4, 5 picături, depinde de vârstă, depinde de cât timp folosește uleiurile esențiale și începem, deci punem uleiurile, picătura, sticluța, nu o agităm, nu o atingem pe piele, practic o ținem în poziția asta, picurăm pe spate, pe coloană, și începem în sens orar cu mișcări circulare până la coloană. Cu ce rămâne pe mâini, dăm pe tălpi. Deci asta este aplicația uleiurilor. Ordinea uleiurilor trebuie respectată în momentul, pentru că lui Boyd au trebuit ani mulți de cercetări, și trebuie respectată ordinea de aici. Cel mai simplu este bazic. Deci, sinfonia bazic este de bază, este cu 4 uleiuri. Pentru cei începători, știți că deci începem să vorbim după un an și ceva, deci cei care avem experiență mai multă, ne înțelegem mai bine. La început nu înțelegeam absolut nimic. Când vedeam mela, nu știam că este melaleuca. Când vedeam incenso, ziceam, care e incenso? Mă uitam la traducere, pepermentul, că e menta. Încet le învățăm. Așa, deci spuneam deci cu ce rămâne pe mâini, toată uleiul, pare că este o cantitate foarte mică, dar ajunge cantitatea ce rămâne pe mâini, deci dăm pe tălpi. Și ce am observat eu în sinfoniile astea respiratorii, încep toate cu tămâia și se termină cu menta, se încheie cu menta. Iar între ele depinde, bazica are 4 uleiuri, celelalte au 10, au 12, depinde ce uleiuri. Iar între uleiurile astea, între începutul care este tămâia și sfârșitul care este menta, sunt uleiuri antiinflamatoare, sunt cu rol antiinflamator, cu
antidolorific, relaxant, deci sunt multe uleiuri. În bazic, primul este frankincense, care este tămâia, vorbim de uleiul de tămâie, care este lichid, nu vorbim de rășina. Apoi este melaleuca, cum spuneam eu, melaleuca este T3, o găsiți scrisă și ca mela în multe rețete. Aromataci este un blend făcut din mai multe uleiuri care ajută la relaxare, iar ultimul este menta. Menta, de ce iubim așa? Eu iubesc foarte mult menta. Menta o iubesc foarte mult pentru că, mai ales în perioada de vară, ne relaxează, ne dă o senzație de răcoare, ne dă energie. Este bine ca toate simfoniile care se termină sau care conțin menta, să le faceți cu cel puțin 2 ore înainte de culcare, pentru că menta dă energie și bunăstare și deci menta dă energie. Atunci este mai bine să o folosiți cu 2 ore înainte ca să aveți timp să vă cheltuiți energia, să vă consumați energia ca să puteți dormi relaxați. Deci simfoniile sunt foarte, foarte indicate. Sunt foarte indicate pentru că reacționează poate mai rapid și mai complet, având mai multe uleiuri cu organismul nostru. De ce organismul nostru? Pentru că noi suntem un tot, suntem corp, suntem suflet, suntem gânduri. Cum spuneam eu dinainte de doTERRA, că nu știam, totul pornește de la căpșor și de la burtică. Dacă avem căpșorul și burtica în ordine, suntem bine. Altceva, ce să mai... spuneam de mentă, mi-am scos câteva. Dacă vreți despre toate uleiurile, Marco, per favore, toate uleiurile, ajunge să dați pe grupul mare cu căutare, deci mergeți pe lupă, căutați, găsiți foarte multe rețete. Păi, tot despre sistemul, nu știu ce am spus despre sistemul respirator, am spus ce am spus. Ok. Când tot despre sistemul respirator, spunea doctor Walter, o rețetă de-a doctorului Hill, când tușiți, când tusea nu se mai oprește, când nu știi ce să mai ai, doctor Hill a zis să puneți o picătură de mentă, una de tămâie, ce spuneam sunt uleiurile bază din toate simfoniile care conțin și sistemul respirator, vă dați pe ceafă, vă dați la tâmple, pe piept și la foarte multe persoane instantaneu sau după câteva minute tusea s-a oprit. Cum aplicăm atenție însă la mentă? Pentru că menta este un ulei sensibil. Trebuie în multe cazuri, cele mai multe cazuri ar trebui diluat pentru că poate roșii un pic pielea, nu este nicio problemă, dați după aceea cu ulei purtător, ulei de cocos sau de care aveți la îndemână. Apoi menta. Menta, dacă puneți o picătură în palmă și o mirosiți, menta, deci puneți în palmă, faceți căuși, frecați puțin palmele, așa, mirosiți din palme de câteva ori, desfundă căile respiratorii, deci îți dă și prospețimea aia și faptul că deci ajunge și la sistemul limbic, deci ne dă și energie. Când aveți nasul înfundat, folosiți menta. Menta o folosim în mai multe cazuri, o folosim și este bună și pentru dureri. Dacă dați extern la fel, diluați-o puțin. Iar intern, luați-o cu încredere că nu face altceva decât bine.
Este și un repelent natural, menta. Dacă voi vă dați cu mentă, țânțarii vă cam ocolesc, cred că și puricei, dacă aveți animăluțe în casă, și așa mai departe. Deci menta, eu am luat-o cu ultimul, așa să iau încet de la cap la coadă. Deci uleiul menta este unul dintre uleiurile cel mai importante folosite pentru sistemul respirator. Găsiți și în multe blenduri. Așa. Primul ulei de care începusem să vă spun este tămâia. Tămâia este extraordinară, este numit regele uleiurilor, aurul lichid, lămâia, uleiul esențial, are un miros extraordinar, pe mine mă relaxează. Atunci, tămâia o puteți aplica și nediluată și la fel folosiți pe nas, puteți lua de pe căpăcel direct, dați pe nas, desfundă nasul, promovează sănătatea celulară, luat internă. Apoi, când mirosiți tămâia, vedeți că aveți un fel de luminare, nu știu, nu găsesc cuvântul potrivit, acum gândesc în 3 limbi și vorbesc. Deci transmite mesaje sistemului limbic, care influențează sistemul nervos. Deci mirosiți tămâia și vedeți că vă găsiți pacea interioară, liniștea interioară de care de multe ori avem multă nevoie și ne amintim probabil, eu mi-amintesc, nu sunt sunt credincioasă, sunt creștină, ortodoxă, dar nu-i că sunt practicantă, merg în fiecare duminică la biserică. Dar de câte ori merg la biserică, mirosul de tămâie mă liniștește. Deci îmi dă acea stare de liniște pe o perioadă bună de timp. Cred că ar trebui să merg mai des, nu? Așa. Deci, tămâia. Apropo de sistemul respirator, deci eu vorbeam despre toate, despre această broșurică cu, așa, căutam aici pictogramele. Vedeți, aici este o pagină în care aveți aceste pictograme, iar în dreptul fiecarei sinfonii, aveți exact cum să le folosiți. Deci dați pe spate. Întâi, deci eu vă explic un pic de basic, deja începusem, dar l-am abandonat. Aici avem, deci tămâia se dă pe spate, pe gât, apoi mirosim, iar apoi dăm pe tălpi cu ce rămâne. Continuăm cu al doilea ulei, la fel, sticluța, deci picurăm pe coloana de jos în sus. Al doilea este melaleuca sau T3. Melaleuca sau T3, vedeți aici, că se dă pe coloană și pe tălpi. La fel, picăturile puneți, la toate uleiurile este valabil, puneți în funcție de vârstă și în funcție de perioada de când persoana folosește uleiurile. Eu v-aș sfătui la cei care nu ați mai folosit uleiurile esențiale, ori de foarte puțin timp, începeți cu basic, cu Sinfonia Basic, pentru că are puține uleiuri, începeți cu 1-2 picături și apoi puneți din ce în ce mai multe și pentru că ajungeți la 50, la 4-5 la fiecare ulei. Deci începeți cu 1-2, ajungeți la 4-5 din fiecare ulei. La fel, masajul, deci pentru toate uleiurile, în sens orar, de jos în sus. Și apoi vedeți că veți simți cum vă umpleți de energie. În ce sens? Începe cum se cheamă, Sorina? De la picioare în sus, așa, o furnicătură plăcută, de la picioare în sus. Mie mi-a trebuit ceva timp să-mi dau seama că mă încărcam de energie. Îmi plăceau așa de mult furnicăturile alea că nu mă mai
Nu mă mai săturam de ele. Apoi, al treilea ulei din bazic este aromataj. Aromataj se aplică la fel pe coloană și pe tări. Deci după ce, la fel, ați ajuns la, ați întins bine uleiul, dați pe tălpi. Iar al patrulea ulei este menta, da? Menta, la fel, dați pe coloană și pe tălpi. Cei care, deci, sunteți începători, este bine, poate după, zic eu așa am făcut și mi-a mers bine, după după tămâie, deci după tămâie dați un pic de ulei purtător, pentru că depinde, fiecare suntem diferiți, fiecare avem pielea mai sensibilă, mai puțin sensibilă, iar ca să nu fie probleme, deci un pas după altul în folosirea uleiurilor esențiale, zic eu. Eu așa am început cu mirositul, apoi cu gustatul, iar din ce în ce folosite mai mult, folosite zilnic și cam atât. Apoi astea sunt respiratorii, masaj tehnici sunt mai multe, nu este numai tehnica sinfonia celulelor, este și tehnica palmei și tehnica tălpii, apoi este și o tehnică pentru cap, apoi sunt multe metode. O tehnică, deci când este și aplicatul topic al uleiurilor, punem uleiul, ne dăm frumos pe încheieturi sau chiar și la doitura mâinii, la cot, deci ne dăm după ceafă, ne dăm la tâmple și ne dăm pe unde ne doare, chiar și pe inimă, pe suflet, pentru că este foarte important ca să le folosim, să le încercăm. Apoi, când sistemul respirator, ce înseamnă de multe ori tușim, de nu mai ne oprim. Vreau să vă spun că la mine funcționează foarte bine și emoționalele. Deci pentru răceli, pentru sistemul respirator, eu zic să folosiți și emoționalele, pentru că totul pornește de la căpșor, în general. Gândurile noastre ne creează stări de sănătate mai bune sau mai puțin bune. Asta nu înseamnă că eu mă forțez, Doamne, mă forțez cât de bine vreau să stau. Asta spun, dar dacă nu o simt, iar inconștientul meu, care e în jur de 90% cât o fi inconștientul meu, față de conștientul care e 10%, deci inconștientul acționează mai mult, mai ales în timpul somnului. Noi ne spunem de multe ori multe lucruri, una spunem, alta gândim și alta facem. Așa că, ce să spun, i-am încercat uleiurile ca toată lumea, că spuneam că sunt bune, iarba e bună pentru oi. Spuneam că toate ierburile, ceaiurile, de ce spuneam așa? Pentru că ceaiurile fac bine, dar mie nu-mi făceau bine niciodată. De câte ori beam ceai, mi se umfla burta, parcă aveam 5-6 luni de gravidanță. Atunci eu m-am oprit să folosesc ceaiurile când aveam nevoie. Acum iau uleiurile esențiale și mă simt foarte bine. Deci spuneam că ani, nu chiar ani. Acum 2 ani, dacă m-a întrebat, vă spuneam, uleiurile esențiale, da. Sunt bune uleiurile, întrebam pe toată lumea, sunt bune uleiurile esențiale? Toată lumea spune, da, sunt bune, dar sunt foarte eficiente, folosește-le. Nimic. Încă nu făcuse clicul ăla în creier că pot să folosesc uleiurile zilnic. Și am început să le folosesc. Am căutat pe Google toate recensiile negative despre doTERRA, n-am găsit nimic, am găsit mai lucruri bune.
Gândul meu era că dacă încep să le folosesc, am să devin dependentă, am să devin ca o drogată. Dar nu e așa, folosiți-le cu încredere. Spre exemplu, am folosit un ulei 2 luni, zi de zi, un Smart Sassy, care este Smart Sassy, eu l-am luat pentru că e un diuretic, pentru că aveam retenție hidrică. L-am folosit 2 luni, după aceea nu l-am mai folosit, dar vreau să spun, nu l-am mai folosit o perioadă, am încercat să văd dacă este într-adevăr, dacă depind de uleiuri sau nu. Și nu s-a întâmplat nimic. Deci este faptul că poți să te întorci, deci încet, încet, organismul, cu ritmul de viață pe care îl avem acum, cu toate alimentele pe care noi le folosim, aerul pe care respirăm, tot stresul pe care noi ne-l creăm, pentru că, în general, stresul ne-l creăm noi, faci aceleași lucruri și dacă ești liniștit, pe care le faci mai bine și mai multe. Și nu mi-am aminte ce mai spuneam, să miros niște mentă. Așa, folosiți uleiurile cu încredere, începeți cu puțin și apoi aumentați cantitățile și uleiurile. Ne spuneai despre Smart Sassy, dacă ți-o crea dependență sau nu. Nu mi-a creat nicio dependență. L-am folosit 2 luni zi de zi, am slăbit 10 kg, mi-a trecut celulita, că aveam și pe degetele de la mâini, celulita aproape, după aceea am folosit și alte uleiuri, dar în primele 3 zile m-am uitat, am slăbit 3 kg în 2 zile. Celulita deja mâine, ziceam, Madonna, cât de bine am să arăt. Slăbesc în ritmul ăsta. Foarte, foarte bine. Apoi, uleiurile trag din voi tot ce aveți mai bun. Curaj, inteligență, spirit artistic, tot ce este bun în voi. Nu înseamnă că dacă le luați, voi nu mai aveți, nu vă mai supărați niciodată, nu vă mai enervați, nu vă mai doare capul sau nu. Exact, e viața, dar vă îmbunătățește stilul de viață, chiar îl schimbă, în multe cazuri îl schimbă. Chiar și bărbatul, când începe tututum, noi nu mai auzim, ne dăm cu un ulei, așa, îl vedem așa de frumos, de bun, de tot ce vreți, că l-ai ales, atunci l-ai ales, îl ții, nu? Îl ții și îl iubești fără condiții. Cam asta este. Despre răcelie, noi nu avem probleme respiratorii. Apropo de răceli, de sistemul respirator, băiețelul meu, când era mic, i-am făcut vizita alergologică, era alergic la acar și la graminace. Eu știu și de când au venit, pentru că dacă voi vedeți, ciao Elena, dacă voi vedeți pe YouTube un video de-al lui Edith Cadar, cum se cheamă, așa, o să vedeți că dă toate explicațiile cum și de unde vin alergiile. Deci cum băiețelul meu era alergic la care, atunci noaptea, deci respira puțin mai greu, mai strănuta, și atunci am început să-i fac limonate, am început să-i dau menta, am început să folosesc și lavanda în difuzor, deci astea 3 uleiuri, menta, lămâia și lavanda, le-am folosit, se folosesc pentru alergii, sunt foarte eficiente. Dacă nu, puteți să cumpărați triaze care conțin astea 3 uleiuri, sunt soft gel, așa, îmi scapă cuvântul. Le folosiți cu încredere pentru că funcționează. Băiețelul meu nu mai ia antihistaminic, băiețelul meu are 1,80 m aproape, nu mai ia antihistaminic și de când am început să-i dau uleiurile esențiale, i-am pus pe pernuță, i-am făcut
I-am dat intern, apoi el vrea simfonii destul de des. Cred că în fiecare săptămână îmi cere să facă o simfonie. În schimb, Marco nu prea vrea, dar îl dau cu mentă. Pentru că noi am fost la dermatologi, asta e o problemă în afara respirației, dar mă rog, ce am rezolvat eu săptămâna asta și sunt foarte bucuroasă. După ce veneam de la mare, prin octombrie, Marco avea pe spate o mâncărime extraordinară. A fost la dermatologi, nu exista leac, nu știa ce să-l dea, cu ce să-l dau. Și folosea cremă cu cortizon, care deci îi mai lua mâncărimea aia care îți ajunge la inimă, îți stai respirația. Acum, eu de câțiva ani, în schimb, am văzut mai puțin. După aceea, mi-am dat seama că, de fapt, este schimbul de celule cum se cheamă? Pielea. Deci se schimbă celulele pielei, cresc. Și îi dădea o mâncărime care îi tăia respirația. Coboră, zice, mă mănâncă spatele și n-am crema cu cortizon. Eu am toate uleiurile de la doTERRA, da? Tu crezi că eu te las folosești cortizon, și am pus ulei de cocos și am pus menta, draga mea menta, iubita menta, și l-am dat pe spate. Vreau să vă spun că în 2 minute i-a trecut mâncărimea. De ce vă spun asta? Pentru că este o problemă care dermatologii n-au rezolvat-o. Marco avea la muncă câțiva colegi de-ai lui, am citit și pe internet, era deci o problemă care nu putea să o rezolve. Lua antistaminic înainte de duș. Deci era o tragedie să facă dușul. Se spăla, dar pe spate încerca să ajungă cât mai puțin apă. Cum apa caldă ajunge pe spate, deci era mai... Folosiți menta. Când vă doare genunchiul, când vă doare capul, când respirați mai greu, când toate, chiar și când vreți să fiți mai vioaie, mai fericită. Folosiți menta. Super! Eu îți mulțumesc foarte mult, Angela. Eu chiar am și un video pentru că intenția mea a fost ca noi să facem și o demonstrație. Din punct de vedere legal, nu avem voie să facem demonstrații pentru că eu nu sunt nu am făcut cursul cu cel care a făcut revista și atunci nu pot să fac în mediul online o demonstrație fizică. Dar am găsit un video foarte scurt, 1 minut, pe care vă invit să-l vedeți, cum se face practic, pentru că foarte multă lume o să zică că bine, tot ne spuneți cât de bune sunt și cât de faine sunt, dar eu vreau să văd cu ochii mei o demonstrație. Și atunci am găsit video-ul ăsta, care este foarte scurt și foarte concis în ceea ce privește o demonstrație simplă și vă invit să-l vedeți și voi. La fel, ceea ce vreau eu să adaug este că acest protocol poate fi folosit de cam toată lumea, atât de persoanele mai în vârstă, cât și îl puteți folosi copiilor, cât și femeilor însărcinate, de
este bun pentru toată lumea. Singura chestie pe care trebuie să o luați în considerare, așa cum a spus și Angela, este numărul de picături. Dacă sunteți începători sau în ceea ce privește vârstnicii și copiii, să începeți cu 1-2 picături. Iar dacă vreți să intensificați efectul uleiurilor, îl puteți face prin folosirea dușului, să faceți o baie după ce vi s-a făcut acest protocol, sau puneți o compresie caldă. În felul ăsta, căldura și apa, de fapt, ajută la intensificarea căldurii și deci a îmbunătățirii circulației sângelui. Trebuie să nu vă speriați sau să nu vă faceți griji că uleiurile se vor spăla. De fapt, uleiurile lor, așa cum v-am zis, se intensifică, pentru că uleiul și apa, după cum știți și dumneavoastră, nu se întrepătrund, nu se combină. Și atunci nu o să le spălați uleiurile, ci o să simțiți o intensificare a efectelor lor. Iar dacă vi se pare că este un pic prea mult, nu mai puneți mai multă apă sau faceți un duș din nou, pentru că o să aveți efectul nedorit, în sensul în care se vor intensifica uleiurile, ci puneți încă un strat protector de ulei purtător, cum ar fi ulei de măsline sau migdale sau susan, ce aveți voi pe acasă. Mi s-a pus întrebarea dacă nu are cine să-mi aplice mie acest protocol. Nu este nicio problemă. Fie îl aplicați cât puteți dumneavoastră să ajungeți cu mâinile pe spate sau la nivelul umerilor, sau cel mai bine este să îl aplicați pe tălpi. În aceeași ordine în care este în broșură, pur și simplu aplicați pe tălpi. Întâi tămâie, apoi ulei purtător, apoi celelalte uleiuri din protocolul respectiv. Noi vă recomandăm protocolul respirator pentru că are legătură cu partea respiratorie și este special creat pentru acest sistem, dar și cel bazic, așa cum a spus Angela, pentru cei începători care nu au suficiente uleiuri. De aceea noi în această sesiune de îndrumare v-am oferit blendul pentru copii. Blendul este făcut special ca să funcționeze și pentru sistemul respirator. La fel și uleiurile care le aveți în cele pentru a le folosi pentru baie. Sunt special gândite aceste protocole pentru ca dumneavoastră să le folosiți. Dacă sunt întrebări, eu le aștept. Da. Bună seara! Bună, Anca! Eu am primit 2 mesaje. O să citesc întrebările, nu cred că am înțeles a doua întrebare, dar o să o citesc poate. Așa, deci prima întrebare. De ce simfoniile se fac rar? S-a specificat că o dată pe săptămână sau de 2-3 ori pe lună. Și a doua întrebare. Care este logica ordinii uleiurilor? Putem amesteca orice uleiuri și le numim masaj simfonie? Nu știu dacă am înțeles eu bine, probabil că se gândește de ce ordinea asta din broșură e specificată și specific anumite uleiuri, adică bănuiesc, nu știu, să mai citesc o dată, eu tot o citesc, dar nu știu la ce s-a referit. Eu am înțeles un pic cam la ce s-a referit. Da. Cred că am înțeles un pic cam la ce s-a referit. Prima întrebare. De ce se folosesc de 2-3 ori pe lună, cum a specificat Angela în prezentare? Pentru că se folosesc de 2-3 ori pe lună, să zicem, în momentul în care aveți un istoric de sănătate bun. Le folosiți preventiv. Pentru că prevenția este mai bună decât tratamentul și cred că o știți cu toții. Pentru a ne echilibra organismul, noi în
prin modul nostru în care trăim viața din zilele noastre, cu stresul aferent, cu mâncarea care nu mai este chiar atât de naturală pe cât era odată, cu timpul petrecut mai mult în casă sau la serviciu decât o făceam odinioară, neieșind deloc în natură sau neavând spații, pentru că multe persoane locuiesc la bloc și nu mai au chiar expunerea aceea, organismul nostru tinde să se dezechilibreze și asta o simțim fie printr-o durere de spate sau diverse dezechilibre ale organismului. De aceea, în momentul în care noi suntem sănătoși din punct de vedere fizic, folosim protocoalele, așa cum a spus și Angela, dacă vă cumpărați broșurica, intuitiv, la un moment dat. Eu chiar asta folosesc, intuitiv, sau pur și simplu, dacă am o săptămână în care sunt foarte stresată sau am fost stresată la serviciu, folosesc un anumit protocol care mie îmi place mai mult sau îl folosesc pe cel neurologic, de exemplu, care pentru mine îmi conferă acel echilibru de care am nevoie. Un alt motiv, de ce nu se folosesc atât de des protocoalele, este pentru că un protocol este foarte, foarte complex. Uleiurile esențiale din acest protocol sunt foarte complexe ca și acțiune. Și atunci noi, dacă folosim foarte des, o să cădem în partea cealaltă a excesului. Chiar dacă corpul nostru elimină și metabolizează uleiurile esențiale între 3 și 5 ore, noi într-un protocol nu folosim un singur ulei esențial. Multe din ele, așa cum a spus și Angela, au și 10 uleiuri esențiale sau 12. Iar dacă le-am folosit foarte des, am cade în partea a doua, în partea cealaltă a baricadei, dacă pot să zic așa, în care am creat un exces și un dezechilibru al corpului. Este la fel ca și cum ai bea 5 litri de apă în loc de 3 litri de apă. Practic, noi am supune corpul să facă mult mai multă, să depună mult mai multă energie decât, de fapt, avem noi nevoie. De aceea se folosesc mai rar în prevenție. În momentul în care noi avem o afecțiune actuală, o afecțiune cronică sau chiar o afecțiune, cum sunt căile respiratorii, da, afectate, nu putem respira sau nu putem vorbi la laringe, nu putem, nu știu, trebuie neapărat să ne rezolvăm această problemă, se folosesc de 2-3 ori pe săptămână, timp de maxim 1-2 săptămâni, după care se revine pentru că în acest timp ele sunt foarte puternice, iar în acest timp corpul nostru are îndeajuns timp să se echilibreze, să readucă la starea de echilibru organismul și se revine la aplicare de 2-3 ori pe lună pentru a nu crea starea de exces. Așa cum v-am zis, starea asta de exces, simplu explicat, este noi punem din nou corpul să depune foarte, foarte multă energie când de fapt nu este necesar. Totul stă în echilibru în lumea asta. De aceea și corpul nostru trebuie să avem grijă de el, dar să nu-i dăm în exces. Absolut nimic nu este pus deoparte pentru mâine, practic. Nu, acum avem nevoie, acum aplicăm, acum folosim preventiv 2-3 uleiuri, nu în exces, chiar și sifoniile la fel, nu în exces. Pentru a doua întrebare, ne spuneai de câteva uleiuri, dacă îi folosește uleiurile la întâmplare și se numește o simfonie. Nu, dragii mei, asta nu se numește o simfonie. Simfoniile sunt cele care le găsiți în această broșură, ele sunt gândite de acest domn Boy Truman după 27 de ani de experiență și practică cu ele, iar ordinea lor
este gândită de acesta în funcție de beneficiile fiecărui ulei. Deci dacă eu mă apuc acum și pun, să zicem, așa cum a zis și Angela, da? Știu că la începutul simfoniei se pune tămâie, la sfârșitul simfoniilor se pune mentă. Ok, între simfonie și mentă mă apuc eu să pun, nu știu, să zicem oregano și ce mai am eu pe în casă acolo? Un gard sau lămâie. Asta nu se numește o simfonie. Pentru că, unul la mână, nu știu beneficiile tuturor uleiilor și cam dacă ele o să-mi fie benefice mie pentru problema mea, pentru că foarte multă lume nu are cunoștința asta și chiar dacă ar căuta, tot nu se numește o simfonie. Simfonii se numesc cele care sunt în această broșură, ele sunt studiate, beneficiile uleiilor sunt studiate și nu doar beneficiile lor, cât și acțiunea lor asupra sistemului respectiv. De-aia noi v-am dat ca și exemplu, pentru că suntem în săptămâna de îndrumare și avem ca și subiect sistemul respirator, v-am spus dacă puteți să faceți protocolul respirator pentru că este special creat pentru a echilibra sistemul respirator. Nu aș putea să vă recomand protocolul hormonal pentru sistemul respirator, pentru că sunt două sisteme separate care funcționează total diferit, da? Noi suntem ca și un corp în întreg, dar în momentul în care vrem să ne ducem pe un anumit sistem, trebuie să respectăm acel sistem și cum funcționează corpul nostru. Dacă mai sunt întrebări, Anca, sau cineva mai are vreo întrebare, sper că am răspuns cât mai complex la întrebare. Da, mulțumesc tare mult. Eu am primit doar astea două. Momentan nu am mai primit. Dacă voi primi, cu siguranță le voi pune în comentul live-ului pe Facebook. Mulțumesc! Cu mare drag! Dacă mai aveți întrebări în ceea ce privește protocoalele și cum să le administrați sau orice altă întrebare despre ceea ce noi am prezentat în seara asta sau ceea ce s-a discutat ieri seară, eu chiar vă rog să le puneți în comentarii, așa cum a spus și Anca.